Miruna și da, tot aici ne-am regăsit, tot cu acest microfon micuț. Astăzi urmează să vezi o nouă serie de TikTok și așa, în care, băi, urmează să fie niște chestii destul de mișto, pentru că TikTok-ul aparent a avut ce să ne ofere într-o săptămână liberă. Vom începe cum începem de obicei, cu top 3 cele mai bune TikTok-uri ale săptămânii. Iar pe locul 3 se situează unul destul de relatable, dacă mă întreb pe mine, pentru că, o să fiu sinceră, mi-e puțin frică de mama. Așa că hai să vedem. Our house, our rules. Hey, why can't I see your location anymore? Did you turn that off or what's going on? No, you're not having friends over. It's a school night. Hey, it's 9 p.m. Put the phone in the basket and leave it downstairs. So there's this cool new app we're all gonna download. It's called Life 360. Look, we're not strict parents, but we're involved. So, can I go? I don't know. Will there be chaperones there? No. You went out with your friends last weekend. You don't need to do it again. No. Not Janet's kids. Absolutely not. Asta a fost pentru toți amatorii mei de senzații tari care nu știu cum, dar ies din casă fără gecuța aia groasă pe care ți-a dat-o maică ta să o pui și nu? Dacă te identifici cu situația asta și dacă până în momentul de față ai luat cel puțin o răceală, lasă un comentariu mai jos și spune-mi cum, adică cum ai reușit? Am ajuns la o concluzie că, băi, nu este posibil să fii un utilizator al TikTok-ului îndemânatic dacă nu ai încercat cel puțin o dată în viața ta o tranziție foarte, foarte mișto. Sincer, și eu am încercat, nu mi-a ieșit. Dar dacă ți-a reușit ție, mă bucur și sper să te văd acolo pe For You. Under pressure, name her pet, I'm smoking pressure. I'm a bad getter. If it's fuck me, then fuck you. It's for the better. In the basement. Dacă până acum ai râs, urmează să-ți prezint și glazura de pe tort, pentru că până la urmă TikTok-ul cred că este mult mai mult decât videouri amuzante și există anumite videouri care sunt above all of that, cum ar fi următorul. Fast enough, if I speed it up, think you handle that? You ain't ready for this work now. Watch me throw it back, throw it back, throw it back. O banană delicioasă în pauza de masă este... Băi, stop. Asta a fost săptămâna trecută, iar săptămâna aceasta eu cred că o să ai destul material de unde să-ți alegi inspirația pentru dansul la Blanao din baie. Ce sunt mucii? Muci? La nas. Da, ce sunt? Mizeria. Știți ce gust au? Sărui. Ați mâncat muci când erați mic? Cred. Și rahat, cred. Sper că ai râs și sper că te-ai distrat pentru că te-ai uitat la TikTok și așa. Eu am fost Miruna și dacă vreodată din întâmplare te găsești pe Instagram neștiind ce să faci, nu uita să verifici paginile astea două de Instagram. Iar până atunci noi ne reauzim vinerea viitoare cu un nou super clip cât de fresh se poate. Pace! Wow.